Salutare și bine v-am găsit! Astăzi vă voi prezenta curățarea unui calculator cap-coadă. Începem prin a desface fiecare șurub cu mare atenție. Scoatem filtrele de praf deoarece sunt foarte murdări. Dăm jos șuruburile de stabilitate ale plăcii video. Deconectăm alimentarea principală. Placa video este gata, să trecem la RAM. Dăm șuruburile jos procesorului și îl scoatem. Cam așa arată procesorul. Acesta trebuie curățat cu foarte mare atenție deoarece este fragil. Acesta este rezultatul final. Desfacem șuruburile plăcii video, eliminăm surplusul de pastă termoconductoare pentru a înlocui cu una nouă. Vă recomand să folosiți un strat foarte subțire de pastă termoconductoare. După terminarea procesului, vom începe cu procesorul, amintindu-ne ce am făcut precedent. Montăm înapoi RAM, placa video, reasamblăm carcasa, după ce ai realizat toți acești pași, totul este gata. Sper că ți-am fost de ajutor. Salut!